Scenă alături de mine pe domnul secretar Ioan Dunca, colegul meu de prezentare de astăzi, pentru că dorim să oferim și prima mențiune din acest concurs, In Memoriam Vasile Conțiu, ediția a doua, să vedem cine a fost persoana norocoasă care primește acest premiu, diploma și, evident, premiul acordat de către organizatori. Da, mențiunea se acordă reprezentantei județului Mureș, de pe Valea Beicii, Ancuța Cosma. Cosma Ancuța primește mențiune la ediția a doua a festivalului In Memoriam Vasile Conțiu. Primește însemnele acestui festival cu mulțumirile noastre că a fost prezentă și și-a întrecut talentele pe sine însăși, ca să spunem așa, și haideți să o și ascultăm. Ancuța Cosma. El se gândește, dorule, du-te, dorule, și-nșure, la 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 la, la bădicea vorbe bune, la bădicea vorbe bune, dorule. Stând, mai e dorule, să fii dorule, plângând mai, o lăsat mândră optând, mai e dorule, de ligă și supărat, la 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 la, să-l săruți dorul odată, să-l săruți dorul odată, mai e dorule, să știi că mândra ne-așteaptă, la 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 la, cu dragostea ei curată, cu dragostea ei curată, dorule. Mulțumesc frumos! Ancuța Cosma și a ei, floare roșie, felicitări Ancuța!